Salutare dragilor! Mă bucur să fim din nou împreună. Eu sunt Raul, sunt tehnician nutriționist și antreprenor în acest domeniu și astăzi o temă pe care mi-o cer foarte multe persoane legată din nou de partea de slăbire, pași pe care să-i facem înainte de slăbire sau pași pe care să nu-i facem înainte de slăbire. Sunt câteva idei pe care le-am pregătit pentru astăzi. Înainte să începem, vă rog din suflet, la final sau în timpul videoului, puteți să apăsați pe săgetuța de jos în care se va deschide descrierea videoului. Acolo o să găsiți butonul de like, o să găsiți și butonul de comment prin care să-mi dați un feedback pentru ideile de astăzi sau idei pentru noi videouri și, bineînțeles, aveți și butonul de subscribe, abonare la canal pentru a-mi sprijini acest proiect, bineînțeles pentru aceia dintre voi care vreți să faceți asta. Așa că, dragilor, haideți să vedem un mic cuprins la ceea ce o să facem noi astăzi. Perfect. Și acum ați văzut pașii pe care noi o să-i abordăm, ideile principale ale acestui video și haideți să dăm drumul la treabă. Acum, punctul 1 era acolo, sănătatea are prioritate și cu siguranță, indiferent punctul în care tu te afli astăzi, că sunt persoane care, de exemplu, sunt la kilogramele ideale, sunt persoane care vor să se îngrașe, sunt persoane care vor să slăbească, clar, în oricare dintre aceste direcții, sănătatea are prioritate. Noi astăzi discutăm despre pași pe care să îi facem înainte de a slăbi. Și la ce am vrut să mă refer aici, în primul rând, este tu când vrei să te apuci de treabă, cu siguranță ai nevoie de un plan. Și pe de o parte vreau să discutăm ideile pe care să le facem, ce să punem pe foaie de făcut pentru a slăbi sănătos și pe de altă parte o să vreau să punem pe foaie pașii pe care să nu îi faci în momentul în care tu vrei să te apuci de slăbit sănătos. Pentru că, și o să vreau să încep cu direcția asta, pentru că am văzut foarte multe persoane și mă întâlnesc mereu cu oameni, am o experiență de peste 7 ani de zile în acest domeniu și am văzut foarte mulți oameni care vor să se apuce de slăbit. Pentru că e cu siguranță, tu ajungi într-un punct în care te uiți și vezi că lucrurile nu mai sunt cum erau, corpul nu mai arată ca înainte, tu nu te mai simți ca înainte, poate obosești mai repede, poate dacă urci câteva scări gâfâi, poate dacă vrei să te legi la șiret, nu este cum era înainte și este greu și clar că, ok, spui gata, m-am săturat, trebuie să încep slăbirea. Și pe de parte asta e foarte bine, bravo, felicitări, numai că înțelege că, în primul rând, surplusul ăsta nu e un capăt de țară și ce am vrut să spun aici, am vrut să spun că singurul lucru pentru care o persoană are surplus de greutate este că, din punct de vedere energetic, îi oferă corpului mai multă energie de care are nevoie prin alimentație pe o perioadă mai lungă de timp. Da? Mâncarea pe care o mâncăm vine cu aport de energie și cu siguranță dacă îi dăm corpului cantitatea pe care el o consumă într-o zi, nu ne îngrășăm. Dar pentru că îi dăm mai mult, asta ne face să ne îngrășăm. Bineînțeles, aici sunt și situații de sănătate, pot fi persoane cu anumite complicații, dar chiar și acolo cu siguranță se poate găsi o explicație, se poate face calculul complet. Bun, acum, ce este foarte important este că atunci când discutăm despre pașii pe care eu i-am văzut la oameni că nu sunt făcuți neapărat corect, vorbesc aici despre abordări precum: vreau să mă apuc de slăbit, hai să caut pe Google diete, cure de slăbire, cum să slăbesc, slăbire rapidă, slăbire fenomenală și așa mai departe. Ideea este următoarea, nu vreau să spun Google nu ar fi un motor de căutare extraordinar, este, peste poate ne ușurează foarte mult viața, numai că, la fel ca și Google și Facebook și orice motor de căutare, cu siguranță acolo găsim niște informații, poate care sunt corecte, dar nu uitați că noi oamenii, fiecare dintre noi avem necesități personalizate și necesitățile astea personalizate spun, ceea ce merge la cineva s-ar putea ca la tine să nu meargă. Și dacă te duci la vecina sau la mătușa sau la bunica și îți dă ție o cură de slăbire, nu uita, nu există, mai ales de exemplu dacă o femeie îi oferă planul de slăbire unui bărbat sau invers sau așa mai departe, nu. Noi suntem cu toții diferiți, avem aceleași necesități, dar în cantități diferite. Vreau să înțelegeți foarte clar asta și ceea ce merge la cineva s-ar putea să nu meargă la altcineva și asta lasă urme. Și imediat o să vorbim despre riscurile la care ne expunem, pentru că credeți-mă că sunt niște riscuri uriașe. Sunt niște riscuri uriașe pentru că, de exemplu, am făcut un research în ultima vreme cu grupurile de slăbire de pe Facebook și vreau să încep prin a felicita oamenii care fac astfel de grupuri pentru că e fantastic să creezi o comunitate în care să intre oameni cu aceleași scopuri. Stând lângă oameni care au aceleași scopuri, am un video despre asta pe canal, cu siguranță tu ești mult mai focusat pe scopurile tale și tu vei face mai bine pentru că te iei la întrecere cu alte persoane care merg în aceeași cursă cu tine. Doar că
Ce am observat este că de foarte multe ori acolo nu dau sfaturi neapărat persoane care sunt în măsură. Și aici vorbesc despre oameni care nu știu ce trebuie să pun într-o farfurie și totuși pun farfuria acolo și spun uite ce masă frumoasă am. Sunt persoane acolo care nu neapărat sunt la kilogramele ideale și dacă tu vrei să iei sfaturi, eu îți recomand să iei sfaturi despre slăbit de la o persoană care a slăbit, dacă a avut de slăbit vreodată, sau o persoană care este la kilogramele ideale și să-ți arate exact pașii pe care i-a făcut, să vezi că i-a folosit și că asta i-a adus un rezultat foarte bun. Și nu numai că i-a adus un rezultat foarte bun, dar reușește să îl mențină și acolo, cu siguranță de acolo poți să-ți iei câteva idei, poți să te ghidezi pe ceea ce a făcut și să-ți iei ceva, repet, idei pe care tu să ți le personalizezi pentru tine. Și asta este foarte bine. Doar că nu uitați că să luați sfaturi de la oameni care sunt în măsură. Pentru că corpul nostru are nevoie de toate elementele nutritive în fiecare zi. La fel și o mașină. O mașină nu are nevoie doar de ulei sau motorină sau apă sau nu știu ce fel de lichid de la anumite părți și mâine are nevoie de altul și poimine de altul. Nu. Mașina are nevoie de toate ca să funcționeze optim. La fel este și corpul nostru. Are nevoie de toate elementele nutritive în fiecare zi. Ok? Asta este foarte important. Și riscurile dacă tu nu te ghidezi pe asta, să nu iei neapărat moto ce este acolo. Riscurile sunt foarte mari pentru că vreau să înțelegeți ce se întâmplă în momentul în care tu te apuci să faci o dietă văzută pe acolo. În primul rând, tu probabil vei slăbi în primele zile. Și este super, te vei bucura, te sui pe cântar să zici, s-a slăbit 2 kg, 3 kg, 5 kg, fain. Numai că nu uitați că în momentul în care tu începi o dietă restrictivă, asta ce înseamnă este că ți-aduce o cantitate mică din multe lucruri. Numai că riscurile sunt așa. În primul și în primul rând, apropo, ce se întâmplă când slăbești? De fapt, vreau să înțelegeți că acolo e surplusul de apă și, bineînțeles, corpul începe să mănânce glicogenul. Glicogenul, am un video despre zahăr pe canal, puteți să observați acolo, este depozitul de glucoză pe care noi îl avem în ficat, mușchi și creier. Și în momentul în care este consumat, cu siguranță noi suntem ceva mai jos. Numai că, nu uitați că în slăbit inamicul se numește grăsime și de fapt acolo trebuie să lucrăm. Focusul nostru pe grăsime trebuie să fie ca noi să reușim să o slăbim, să o dăm de acolo, ok? Numai că metabolizarea grăsimii se face un pic mai greu. Nu se face așa dintr-o dată și slăbești nu știu câte kilograme în primele zile. Nu. Trebuie să-i dăm timp. Ce se întâmplă când noi facem lucruri de genul ăsta este că noi când intrăm în diete pe care le auzim, de cele mai multe ori o dietă, mai ales care e restrictivă și nu e neapărat ce trebuie, îți va reduce foarte mult energetic, iar corpul, în momentul în care tu pleci de la energetic mult, energetic puțin, după aia s-ar putea ca tu să revii la energetic mult, nu numai că te îngrași, dar pot apărea foarte multe dezechilibre. Și aici vorbim despre dezechilibre hormonale, dezechilibre de sistem digestiv și multe alte probleme de sănătate care pot apărea pe termen lung. Tu ai vrut să faci bine, ceea ce felicitări, bravo, dar nu uita, nu cu orice preț. Foarte mare atenție, foarte, foarte mare atenție. Alt risc foarte important pe care noi îl facem sunt carențele nutriționale. Carențele nutriționale ce înseamnă? Exact cum spuneam, dacă corpul are anumite necesități, trebuie să îi le dăm pe toate și personalizat pentru noi. Eu vă recomand să aveți o persoană, un specialist, care să vă îndrume foarte clar care sunt necesitățile corpului vostru și să începeți să le respectați în fiecare zi. Astfel, corpul vă va felicita și va spune mulțumesc! Mă ajuți, te ajut și suntem împăcați. Pentru că, în primul și în primul rând, ce se întâmplă este că deficitul de proteină, de exemplu, carențe, da? Deficitul de proteină. Proteina este unul dintre cele mai importante elemente nutritive de care avem nevoie. Deficitul face foarte multe. În primul rând, degradare proteică și acolo e o temă largă. Vedeți la tema de proteine. Am o temă de proteine pe canal. Vedeți acolo ce înseamnă. Doi la mână. Sistemul imunitar. Anticorpii sunt elemente proteice. Și sistemul imunitar poate avea de suferit după o astfel de dietă. Sistemul hormonal, de exemplu, și dacă vorbim de sistemul hormonal, acolo sunt multe elemente proteice. Dacă vorbim de digestie, deficitul de fibre, de exemplu, duce la foarte multe lucruri complexe, cum ar fi, partea de constipație sau alte situații în sănătatea noastră. Și dacă vi le iau pe fiecare în parte, sunt foarte multe carențe care pot lăsa urme pe termen lung. Și aveți foarte mare grijă, nu cu orice preț. Dați-i timp pentru că o slăbire sănătoasă necesită timp. Poate slăbești 5 kg, trebuie o lună și ceva. Și tu zici, o lună și ceva. Păi da, dar mai bine să fac pas cu pas. Îngrășarea mea a fost pe termen lung, ok? Nu a fost în 3 zile sau într-o lună.
Dați timp astfel corpului să se refacă, ok? Și dacă ar fi să trecem la partea ce este de făcut, dar mai întâi vreau să vorbesc puțin psihic ce se întâmplă. Psihic, după ce tu creezi anumite carențe, ce se întâmplă? Tu poate slăbești câteva kilograme, le pui la loc. Poate ți iese, poate nu ți iese. Restricțiile astea îți fac creierul să fie aulă, nu-mi dă, și după aceea să fie te rog, dă. Nu. Și atunci în creierul tot timpul asta va fi un super stres. Stresul secretă niște lucruri în corpul nostru nu foarte bune, care duc la creșterea grăsimii. Cortizolul este o discuție la fel și aici foarte complexă. Deci nu uitați că faceți foarte multe lucruri nu foarte bune pe mai multe direcții. Ce este de făcut în schimb? În primul rând înțelegeți că mie îmi place mereu să spun că slăbitul trebuie să fie o consecință naturală a îmbunătățirii stilului de viață și să începem poate să reducem din grăsimile saturate pe care noi le mâncăm, să începem să abordăm carnea să fie una mai slabă, să începem să mâncăm mai multe legume și fructe crude, ok? Cât mai proaspete. Fructele, bineînțeles, în cantități limitate, nu uitați acolo discuția despre fructoză, care de fapt se transformă tot în glucoză și dacă mâncăm prea multă, sunt sănătoase, au vitamine, au minerale, dar s-ar putea să crească grăsimea pentru excesul de zahăr, excesul de glucoză, ok? Ce mai putem să facem? Creștem cantitatea de apă, ne facem ușor un plan de mese și, bineînțeles, începem să facem mișcare. Văd foarte multe diete, cure și spun, nu trebuie poți slăbi fără mișcare. Bă, cu siguranță poți să fii în deficit caloric și atunci slăbești. Numai că nu uitați că sportul joacă un rol foarte important la creier, la oxigenarea creierului. Sportul joacă un rol important în concentrare, în atitudinea noastră mai bună pentru că am progresat. Bineînțeles, musculatura lucrează foarte bine și la musculatură și atunci permite nutriției să ajungă mai repede la fibra musculară și așa mai departe. Ceea ce te duce să faci o tonifiere frumoasă, schimbul de substanțe să fie mai rapid în corpul nostru și foarte multe lucruri pozitive. Nu te va slăbi sportul, nu. Sportul nu slăbește, dar sportul te ajută la foarte multe lucruri și ajută pentru că și cantitatea energetică pe care tu o consumi e mai mare și atunci cu siguranță tu poți să te duci să faci o slăbire sănătoasă, o tonifiere foarte bună când faci corelarea asta corectă între alimentație, suplimentare unde este nevoie, sport, hidratare, atitudine pozitivă și asta te va duce pe tine nu doar să slăbești, dar să te menții foarte bine și pur și simplu procesul să fie unul natural prin care tu surplusul pe care l-ai creat în timp din prea multe l-ai dus în jos frumos și ai revenit cu corpul tău în armonie și pur și simplu ai o relație de prietenie tu cu corpul tău. Așa că, dragilor, sper că sunt utile informațiile de astăzi. Cu siguranță o să mai pregătesc o grămadă de videouri. Chiar de asta, exact cum spuneam și la început, vă rog frumos, aveți în descriere, dați pe săgetuță, aveți în descriere butonul like, aveți și butonul de comment și acolo puteți să-mi scrieți un feedback. Cum vi s-au părut ideile și ce idei îmi puteți oferi pentru viitoarele filmulețe pe care eu să le fac. Aveți și butonul de abonare, de subscribe la canal pentru a vedea și următoarele videouri pe care eu le pregătesc. Și bineînțeles, eu vă doresc spor în tot ceea ce faceți. Mult succes și aveți grijă de voi, pentru că știți, dacă nu avem noi grijă de noi, cu siguranță nimeni nu va avea. Mult succes!